tuturor, eu sunt Mr. Bunny 33 MC și bine v-am găsit la un nou episod din Minecraft cu moduri. Rămăsese de la fantabuloasa noastră nu prea căsuță. Așa acolo mai trebuie un slab. LOL. Hai să punem totuși un half slab acolo. Totuși să se vadă mai frumos, așa gata. Și a venit seara, totuși hai să luăm workbench-ul și am uitat să-mi pun timer-ul. Resetați, porniți ceasul, cronometru, cum vreți să-i spuneți. Și am zis că aș vrea să curăț și astea de aici. La cât am greșit. Și hai să luăm și workbench-ul. Bă, dar să nu vină cineva să nu taci. Ce o să facem noi în episodul ăsta? Sigur nu o să minăm. Că nu prea am chef de... Așa, s-a făcut un grass block. Sper că nu episodul trecut. Chiar poate o să fac o casă din 2 copaci. Să mai punem un slab aici. Să avem un siguranță. Și... hai să dăm jos frunzele astea. Pentru că nu arată prea uniform. Așa. O, și dăm puiul de vacă. Și văd acolo un scheleton. Și că hai să mergem să-l omorâm. Ignorați sunetele de pe fundul doar sora mea. Hai să-l omorâm acest scheleton. Un spider. Dacă nu te așezi și figura aia mare acum și copiata mea că te trozești și viața ta mai ridicată. Așa că mână să bine. Așa. Așa. Ia-ți mă de... Băi, nu damage am dat. 4 damage, ce dă. Așa. Oh, ce săgeată mi-am primit. Nu mori. Așa, i-am luat și săgețile. Uite și un zombie, poate ne dă un cartof sau un morcov. Văd că nu prea ne-a dat nimic. De fapt, nu ne-a dat nimic. Și acea câmpie frumoasă care a mâncat-o oaia asta. LOL. Troll. Am luat un măr. Uite-l aici. Hai să totuși să-l mănânc. Și să mă acest piglet. Se mai spawnează pe porci. Deci, lipsă de porci chiar nu o să ducem. O, și ne-a dat și niște porci apoi. Hai să le păpăm și pe acestea. Hai. Nu prea tot. Cine știe ce. Dar hai să mai... O oaie. Oh, încă o oaie. Și un creeper. Oh my god. Un creeper, unde mi s-a și avem. Pum. Hai, creepere. Hai, explodează. God damn it. A explodat. Bum, bob. Oh, nu. Ce prost. Scheleton prost. 2 am dat. Uite un zombie. Oh, damage. Am luat damage. Hei! Aoleu, cum mi-a trecut aia pe lângă cap. Cashat. Te-ai cashat. Bă, n-am și o mâncare, bă. Uite un zombie. Ah. Căcat. Bă, un cartof, nu dați un morcov. Hai, bă, plantam repede, dădeam un bon mil. Și unul. Țane. Mic pe aici, tic zombie, creeper, păianjen și skeleton. Bine că nu mi-am băgat vine și creeper-ul. Ata, mai trebuie să vină și ăla. Prost creeper. Da, Fedor. Se pare că am văzut și unul în spatele meu, nu era. Să mă și creeper.
Itemele. Doamne, ce... De cât timp primesc? Mamă, și m-am speriat. Acel creeper nenorocitul. Aoleu, Doamne, și m-am speriat. Doamne, să nu fie mobi. Bă, și ce mă dau pe peaceful deocamdată? Mamă, ce m-am speriat. Doamne, m-am speriat prea. Deci am luat-o parcă încolo. Ce era în zonă și cu nisip și cu... Pe aici... N-aveam cine știe... Da, uitați aici. N-aveam cine știe ce iteme. Iteme. Iteme, cum zice un coleg al meu, Vlad. Iteme în loc de iteme. Săgeți? Bun. Acel creeper, chiar că m-a speriat, deci data viitoare trebuie să fiu un pic mai mult mai atent și să nu mai explodeze niciun creeper lângă mine. Oh my god. Oh my god, ce m-am speriat. Așa, hai să mă dau de pe peaceful. Hai să ne facem și un pătut. Bătul oaie cu un os. Ia câtă lună avem? 2 bucăți. Oh, happy, se face zi. Tot să-mi țin sabia. Aici parcă e da explodeze și aici un creeper. Un creeper sweeper. Să mai explorăm. Nimic pe aici, să termină lumea. Încă o oaie. Hai tu oaie la tata, hai tu oaie la... Tu să vedem. Ca să-mi bag spawn acolo. Și uite, încă un zombie. Oh, ce repede s-a spawnat. Dar o să moară. Și de la asta rește la mine. Hai mă. Oh, iar un creeper. De la asta trebuie să fiu atent. Hai, creepy. Hai, nu exploda. Unde mă ești? Aici. Mi-am dat. Ce mi-a dat? Ce-a dropat? Încă o feather. Serios, mai feather. Iau și la găini. Da. Și uite, așa trebuie să urcă mereu. Dar trebuie să fac o scară aici. Sau ceva în genul. Copăcelul nostru, mergem în aer să facem un pătuț. Vrem să facem un pătuț. Nu mai avem un crafting table. Da, și nu pot să pun pe alt slaburi. Deci o să-i fac patului meu un loc special aici. Dai mă, da, spawnează-te. Da, și mi se pare că nu merge și ar trebui să... Nu știi ce? Nu-l pun aici. Să pun lemn de ăsta. Ne mai punem noi casa. Hai mai pune-te, gata, mă. Și hai să dăm astea jos, că nu prea arată. Prea frumos. Și toate așa. Bă, eu m-am gândit ca în episodul acesta să mai mărim casa un pic, dar să vedem cât timp mai avem. Nu mai avem mult timp. Hai, n-ai, că am murit. Doamne, deci creeperul ăla era de groază. Și chiar de groază, m-am speriat foarte tare. Cât temet. Aș trebuie să spargă la cele da. Și cred că aici încheie... două de-astea maro. Uitare. Și aici încheie episodul. Am fost la vostru Mr. Bunny. Așa că încheie episodul.